Caut-o, Amalia, pe Elena, identific-o, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi. M-am dus la ea, că nu... De fapt, când am căutat-o, m-am transpus dintr-o dată lângă ea. Primul lucru care l-am perceput e că stătea ca pe un fel de canapea, stă ca pe un fel de canapea, ca pe un fel de fotoliu canapea și privește așa pe un geam. Contemplă, contemplă. Dar cu cât stăteam și o priveam, cu atât simțeam pe partea stângă, de la craniu, ochi, obraz, ureche, la mine. Tot, și în gât, în mod proeminent, simțeam că mă sufoc, nu știu, parcă cineva mă strângea de gât, dar doar de partea aia, știi? După care mi-am făcut protecția și am văzut în stânga ei ceva de genul pe vine așa, stă băiatul și zâmbește când mă vede și îmi spune, zice, contemplă, se gândește, suferă, se învinuiește, se pedepsește, se distruge și se autodistruge. Lucrul ăsta nu e benefic, dar e bine că contemplă. El de ce stă lângă ea? Ei, de fapt, îl țin acolo și nici el nu vrea să plece momentan, pentru că vrea să-și lase treburile oarecum terminate până la următoarea revedere. Câtă energie a sufletului are Elena acolo? Acum, de fapt, ca 56. Dar fluctuează, nu pot să spun că e... mi-arată când 56, când 76, când 86. Pentru că lucrează cu ea. Amalia, mergi la momentul nașterii ei să spunem câtă energie a sufletului are ea când se naște. 91. Bun. Poți să mergi înainte să apară sufletul în corp, când era mama însărcinată? Puțin mai greu, dar da, ok. Hai să-ți număr, dacă e 1, 2, 3 și te conectezi acum cu frecvența în care se afla mama ei în momentul în care a conceput-o. Mergi în locul și spațiul în care se aflau. După clădire. După clădire. Da, viol, percepe, ține mâna la gură. Bun. Bun, mergi mai departe. Când a apărut sufletul în corp, în făt, și spunem de ce a ales să vină în această familie? Este în familia asta de ceva timp. De mai multe vieți, vrei să zici? Da, așa. Trebuia să vindece. Văd foarte multă frică de viață, foarte multă stare de alertă în familie ei, pe transgeneraționalul ei. Foarte multe traume nevindecate, în special pe parte maternă, în transgeneraționalul ei. Și acum îmi spune băiatul, când a vindecat el și oricum au avut înțelegere de când au venit aici ceva de genul să se sprijine unul pe altul și la un moment dat băiatul a spus chestia asta trebuia să se termine, iar eu am acceptat cu mare bucurie să pun capăt. Are un destin măreț și se uită la ea, îi spune. Are un destin măreț și trebuie să-l împlinească. Acum e momentul oportun pentru ea să-l împlinească, decât că momentan ea stă și contemplă. E bine că contemplă, dar ceva de genul va trebui să înceapă să facă mișcare. E ceva de genul, este foarte greu să o ridice, deși ea simte câteodată că parcă ceva o atinge la spate, așa parcă, cum să spun, parcă ar vrea să o ridice, să o propulseze puțin, adică să o ridice după canapeaua aia.
știi? De ce n-a ales să rămână cu ea, să o ajute, să o sprijine în propulsia ei? Știe care e motivul pentru care el a plecat, a decedat așa de tânăr? Îmi spune exact așa, dacă eu aș fi rămas, ea nu și-ar împlini destinul, scopul, are karmă grea și ea. Trebuie să-și echilibreze karma. Dacă aș fi rămas lângă ea, n-ar fi conștientizat foarte multe lucruri. Atenția ei ar fi fost în continuare pe noi, cum și acum atenția ei este în continuare pe noi. Și când spune pe noi, se referă la cei doi frați. Cum îl percepe pe fratele lui, care de când a murit el, iată, nu-și găsește locul? Sfârșiat. Da. Un lucru foarte important de reținut, spune băiatul și mi-l punctează când spune chestia asta. După plecarea mea, familia trebuia să se reunească. Un lucru îngrijorător este că ea, în loc să se unească, e ca și când fiecare, cum să spun, mi-arată ca un fel de triunghi. Băiatul, tata și mama toți în spate și fiecare negri de supărare, fiecare contemplă și plânge în interior, nu în exterior, în interior, iar lucrul ăsta produce, mi-arată mijlocul lor, cum stă ei spate în spate, așa, mi-arată o mare prăpastie care începe să se negrească, știi? Păi da. Își creează propriul iad în familie, lucru care nu e de dorit pentru destinul măreț care are ea să-l împlinească. E ca și când mi-arată coadă, ea o vine cu o coadă foarte grea în viața asta. El poate să o sprijine? Poate să facă ceva de acolo pentru ea? E liber să acționeze? De moment ce stă lângă ea, îmi spune că este liber. Spune că dacă te referi la contracte, știi contracte, doar că intenția lui este de a rămâne momentan lângă ei. Iar lucrul ăsta nu poate să-l împiedice, deși i s-a arătat canalul tunelul de lumină, de fapt, vrea să se refere. Deși au venit foarte mult să-l ia, să-l ducă inclusiv la sala de consiliu, decizia lui a fost de a rămâne acolo, dar și mama l-a ținut acolo. Ei în continuare sunt împreună. Percepe adevărul? Știe despre sala de consiliu sau zice că e pe bune? Contractele pe care le-a încheiat, e conștient de ele? I s-au arătat, i s-au relevat după când s-a ridicat. Suferința pe care a avut-o în ultimele luni, în ultimii ani cu cancerul lui, i-a schimbat ceva în destinul lui? L-a ajutat într-un fel? Și-a vindecat din karmă. El și-a vindecat din karmă, el vindecând karma transgeneraționalului la rândul lui. Cum să spun, e sacrificiul suprem care l-a făcut, dar care și l-a ales cu bună știință. Și ea, la nivel de parte subliminală, el îmi spune că știa lucrul ăsta. Bun. Să rămână în continuare alături de mama lui și să urmărească cu atenție procesul pe care îl facem noi, pe care îl cunoaștem noi și prin care vom lucra împreună, spune. Super. Are cunoștință despre procedura noastră? Prin mamă? A luat la cunoștință sau acum îl descoperă? Nu a luat la cunoștință. Nu a luat la cunoștință prin mamă, dar în astral se știe și se cunoaște. În astral, informațiile astea sunt la liber. Deci el a preluat informația, înțeleg, sau a perceput-o cât de cât, da? Foarte mulți au preluat și au conceput informația. Știe despre ce e vorba. Foarte bine, Amalia. Atunci să începem, să vedem. Întoarce-te, adică urmărește pe Elena și să facem camera de lucru, să cerem toate contractele nebenefice prin care Elena a fost determinată, să spunem într-un mod elegant, determinată să le accepte, să le semneze, să le suporte
chiar dacă n-au ajutat-o, deci despre aceste contracte vorbim, în care a suferit în repetate rânduri. Și hai să vedem cine sunt prietenii ei din astral, cu care de-a lungul vieților a legat prietenii și a înțeles. Dacă poți să ne spui acum, că să nu uit mai încolo, dacă nu-i problemă, de unde vine și câte vieți a avut pe pământ. Nu pot să spun chestia asta, pentru că ea nu e vorbăreață absolut deloc. Ea mi-a spus că pot să fac ce vreau, că are încredere în mine, doar că să nu pun să vorbească prea mult. Percep la ea o chestie și am perceput-o de la bun început, dar am zis că poate n-ar fi atât de important. De fiecare dată cu cât îl aude vorbind, deși băiatul este lângă ea, e ca și când, cum să spun, devine palidă dintr-o dată, parcă, cum să spun, parcă ai o lanternă pe ea. Când îl aude vorbind, deși el e acolo, ca parte subliminală, lângă parte subliminală, parcă nu-l vede, parcă nu-l aude, parcă ea stă și se uită pe geam, dar, cum să spun, îl simte când vorbește și el îmi spune că vibrațiile care le emite când vorbește către ea o face să vrea să se despietrească. Și ți-am spus, culoarea asta își schimbă culoare, ți-am zis, parcă a prins o lanternă pe ea, e plină de culoare, doar contemplă, știi, face așa pe scaunul ăla și dintr-o dată când el vorbește, e ca și când ai stins lanterna și ea devine foarte palidă. Da. Am înțeles. Mă lași un pic cu Elena acum, Amalia, vezi ce mai găsești pe acolo. Elena, hai să facem un exercițiu, te rog. Inspiră și expiră și dai comandă corpului tău ca orice emoție, orice stare de suferință instalată în corpul tău, în câmpurile tale, în mentalul tău, de când a decedat băiatul tău până în clipa de față, să le aduni într-un punct în corpul tău. Cât număr eu până la 3, toate aceste emoții se vor cumula într-un punct. 1, 2, 3. Acum spunem în ce punct s-au acumulat, Elena. În ce zonă a corpului tău? În piept. Foarte bine. Scoate-o acum, număr până la 3 și o scoți în palmele tale energetice. 1, 2, 3. Acum, le simți pe toate. Le-ai văzut cum au ieșit. Le simți între palme. Spune-mi, te rog, cât e de mare și ce culoare are. E neagră ca o bilă. Da? E mare, așa, ca o minge. Foarte bine. Cât număr până la 3, Elena, le dai comandă, le arunci, în timp ce le arunci, le dai comandă să se destructureze și să se transforme în liniște, pace, armonie și echilibru. Liniște, pace, armonie și echilibru total. 1, 2, 3. Aruncă-le acum în univers. Pentru totdeauna. Nu te ajută această durere și această suferință. Nu ai nevoie de ea. Le arunci, le destructurezi și le transformi. Pentru că poți. În corpul tău poți face orice. Le-ai aruncat, le-ai destructurat, le-ai transformat. Da? Ok. Cum te simți acum? Mai ușoară. Foarte bine. Acum permite sufletului tău să comunice cu Amalia și să-ți dea toate informațiile de care tu ai mare nevoie la acest moment să le înțelegi, Elena. Hai să vedem, Amalia, s-a mai deschis? S-a întâmplat ceva? Da, am perceput și eu că în inimă se strânsese, se cumulase toate acele traume, dar da, mi-am dat seama și de faptul că și-a împietrit inima după aceea și-a pus niște ziduri de jur împrejurul pieptului ca să... Dar oricum a reușit să facă chestia asta și a devenit puțin comunicativă, e ca și când ai scos-o dintr-o stare de transă. Ai scos-o din contemplare, spune băiatul. Așa, păi asta am vrut. Bun. Vrea să-ți transmită anumite informații sau după ce o curățăm? Nu știu cum e mai...
mai perceptibilă informația. Acum când are încă contracte sau după ce are? Nu, hai mai bine după. Hai să vă ardem contractele atunci. Elena, încă o rugăminte, în gândul tău chem toate contractele cu toate entitățile cu care le-ai semnat, din toate timpurile și spațiile, în câte vieți ai venit de când ai venit pe Terra, contractele cu punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprente, absolut toate, câte sunt, din orice timp și spațiu le-ai creat, să vină acum în fața voastră. 1, 2, 3. Câte sunt, cât sunt. Știi că am atenția împărțită. În momentul când ai spus că te pregătești să chem contractele, el m-a rugat să-i fac și lui o cameră de lucru ca să nu stea acolo cu noi. Foarte bine, uite. Și în momentul ăla, cum să spun, stătea să uita la noi, zicea și el acolo, iar mai stătea să uita la noi, iar zicea și el acolo, știi? Și când ai dat ordin, au venit și în fața lui și el s-a speriat, știi, în camera lui. Și în momentul ăla am lăsat-o pe ea și m-am apropiat, cum să spun, m-am apropiat să fiu între ei cumva, știi? Și dragul de el m-a prins de mână, știi? Și faza e că el mă vede pe mine cu spiritul meu, știi? La Elena vede că apare spirit și dispare, în schimb la el nu. Și, cum să spun, în secunda aia, după ce m-a luat de mână, mi-a zis, dar eu de ce n-am așa ceva, adică spirit, știi? Și zic, ba da, e mai departe, știi? Poți să-i spui că din cauza suferințelor prin care ai trecut, spiritul n-a putut să suporte frecvența joasă în care el a trăit până în clipa de față. Și o să-l recupereze dacă se străduiește. Nu face contact vibrațional și frecvențial, îi explică spiritul meu acum, datorită ultimelor suferințe, cum să spun, în trup. Da, în ultimii ani. Acolo încă e de curățat ca să poată să vină, dar i-a arătat pe o hologramă spiritul meu că spiritul lui îl veghează și spiritul meu mi-a spus exact așa, ne împărțim, tu stai cu Elena, eu trec la băiat în partea asta la altă ca să fie mult mai simplu. Iahve e și colo, Iahve e și în partea altă. Satan e și colo, Satan e și în partea altă. Primul om e și colo, primul om e și în partea altă. Mai percep la Elena 2 draco reptilieni și mai percep un gardian. În plus la Elena. Ăsta este un gardian venit după transgenerațional. Este păzitorul karmei, îmi spune. Da. Vreau să-i rog să înțeleagă cealaltă parte a monedei prin care ei au perceput până acum cum e cu karma asta, acum să fie foarte atenți, să vadă care este adevărul de fapt, pentru care ei au suferit. Și hai să vedem ce contracte are. Și câți mai sunt? Câte entități sunt? În plus, față de ăștia, mai percep niște subalterni reptilieni. Demon nu mai văd în afară de ăștia. Dar are pe suferință, are pe pierdere, are pe jertfă, are pe dezonoare. El? Zici sau ea? Nu, acum eu citesc la ea, dar spiritul meu îmi face like, adică e și la ea, e și la el. Are pe ofrandă, are pe magie, are pe crime, avaritate, pierdere sentimentală, pierdere emoțională, confuzie e la ea. Deznădejde e la ea, nedreptate e la ea, comparație la amândoi. Refugiu e la ea, excludere e la el în plus. Cumpănă și la ăla și la ăla. Înlocuire și la ăla și la ăla. Neîndemânare la ea, supunere, îngenunchiere, atrocitate,
haos. Dar când zic haos la ea, e, cum să spun, percep ca un fel de vârtej, mi-arată, un vârtej emoțional interior. Nesiguranță, tristețe, vină, regret, amar, iar asuprire, îndeletnicire întoarsă la ea. Și ăsta de Matrix, la el mai este neiubire, dispreț mai are el. Aș zice și nedreptate care el, dar e ștersă la. Așa mi-a făcut spiritul meu. Stai puțin să... La ea e contractul Matrixului la primul om, în schimb la el contractul Matrixului are o chestie la expirare cu 3000, ceva de genul. Deci, în mod normal, el ar fi trebuit să se mai reîncarneze. Da, nu văd foarte bine, dar oricum, în mod normal, contractul Matrixului 3000. Dar mai scrie acolo niște litere, dar... La el, zice. Nu, la el. Oricum, e liber la reîntoarcere, spune spiritul. Dacă el decide, se poate întoarce. Asta mă gândeam, dacă până la finalul sesiunii înțelege realitatea în care a trăit și trăim pe pământ, el va fi în măsură, în libertate, să decidă dacă vrea să mai vină sau nu. Nu contează ce scrie pe contractele alea sau ce și-a propus el în necunoștință de cauză. De acum el va putea să schimbe total experiențele lui viitoare. Da, îmi spune ceva aici, dar momentan nu vreau să spun. Nu e ok să spun momentan, dar decizia deja a luat-o. La fratele lui? Spune. Da, bun, nu spuneam. Da. Continuăm. Bun, hai că eu nu știu ce am făcut cu contractele. Le-am chemat, le-ai văzut, le-ai citit? Trebuie să le ardem. Trebuie să le ardem, așa. Hai, cât număr până la 3, dai comandă, Elena, ca toate aceste contracte să se ardă în focul purificator acum, pentru totdeauna. 1, 2, 3. Și îți imaginezi, Elena, cum s-au ars absolut toate. Și te-ai eliberat, ți-ai recuperat toată energia, ți-ai absorbit-o, curată, purificată, cu tot ce aveai acolo, toate informațiile. Inclusiv cununiile specifică spiritul meu și botezul. E bine, bravo. Botezul, cununiile, toate ritualurile bisericești, toate conexiunile. Eu vorbesc pentru 2 acum. Pentru 2, da, am înțeles, da. Și ale copilului în viață și câte botezuri a mai făcut ea din toate viețile. Știi tu mai bine ce vezi acolo. Așa. Din cauza gardianului ai uitat ce trebuia să faci. Da, și mai vreau să o întreb ceva și am uitat. Da, m-a bulversat ăsta. E mare, e... Are rang, da. Are rang, da. Da, vreau să întreb, ce bine că mi-ai spus de el, că acum mi-a recuperat informația. Vreau să mai întreb dacă... Nu, să te întreb pe tine, cine a împiedicat-o, că ea de mult vrea să ajungă la noi și nu reușea, avea tot felul de piedici. Dacă a fost vreunul din ăsta care a împiedicat-o să ajungă
la curățare. Da, toți au împiedicat-o. Toți s-au străduit. Bun. S-au ars toate? A mai rămas cineva? La ea nu, la el văd că se mai arde puțin. Ok. Lăsăm să se ardă, îi transmitem și lui să dea comandă să se ardă toate contractele false, toate blocajele, toate falsurile, conceptele false, toate memoriile false, să se ardă, să-și recupereze energia și să-și cheme spiritul după aia, să vină lângă el, ca să poată să colaboreze și să aleagă în libertate de acum încolo experiențele pentru el. Să înțeleagă foarte bine că în univers sunt mulți paraziți, multe obstacole, multe colaborări nebenefice pentru el, să aleagă cu atenție de acum prietenii. Cum să spun, eu îl percep foarte vesel, special acum, când a văzut că toți ceilalți s-au supus ordinelor lui, cum să spun, zici, un copil din ăla care sare și boxează și râde și e foarte vesel și e foarte copilăros dintr-o dată. Să privească adânc în nucleul sufletului lui, acum, amare îi transmiți, și să ceară, pentru că el poate să vadă, să-și ceară să-și vadă toate calitățile, toate capacitățile, să vadă puterea lui, să vadă voința lui, să vadă încrederea în el, să vadă capacitatea lui de a iubi, care este infinită, și să-și vadă libertatea în care ar trebui să trăiască și în care trebuia să trăiască până acum, dar din cauza acestor paraziți care le-au impus niște contracte, niște suferințe ca să se hrănească ei, el nu a putut să fie liber. Să-și caute în adâncul nucleului sufletului lui toate aceste valori și să-și cheme spiritul cu încredere, doar spiritul lui. Bun. Vreau să conștientizeze. Da. Implanturi. Îi ia din frunte Elenei. Îi ia ca un fel de foiță de aur din frunte, e ca și când asta îi provoca și dureri de cap, e ca și când o împiedica să primească informațiile astrale. Îi provoca și presiune totuși. Cum să spun, foița e pusă peste al treilea ochi, îmi arată clar că îi provoca dureri de cap, dar durerea de cap totuși eu percep la chakra coroană. Acolo îi percep o presiune, ca un fel de informație care care pulsează. Dar e stagnantă, e înăuntru. Îi scoate din ochiul drept, îi scoate ca un fel ca o scamă arată, ca o steluță mică neagră. Asta o face să vadă doliu, pierdere, neputință, insuficiență. Și câteodată o face să atragă și să vadă dezamăgiri. Ori când o întristează povestea unui om din fața ei, ori că o întristează propria poveste, ori că îi vine în minte o amintire din copilărie și la fel o întristează, dar asta face, nu știu, o face să vadă lucrurile negre, îmi vine să spun. Așa cum le-a văzut, na. Scoatem, ardem, destructurăm, eliberăm, curățăm tot în focul purificator. Energie stagnantă de jur împrejurul chakrei gâtului. Nu se exprimă. E rușine să exprime ce simte și împovărarea o face să țină acolo toate vorbele în gât. Asta o văd câteodată că îi provoacă igneală.
se neacă cu propriul aer. Aud că mi-a zis spiritul din partea cealaltă. I-a scos și băiatului un sigiliu din piept. Am perceput. Tot la chakra gâtului am perceput că i-a scos ceva și percep că îi scoate foarte multe bile negre din spate băiatului. Îs implanturi alea. Aceleași bile, percep că aceleași. Ca aceeași formă, aceeași rotundă, formă rotundă, aceleași bile îi le scoate și ei, predominant din plămânul stâng. E tristețe stocată. E ca și când mi-arată că parcă ar fi pus murături, știi? Și-a depozitat acolo tristețe pentru vremuri negre. L-am auzit pe spiritul meu că a spus. Îi percep niște ca un fel de lipitori, îi percep pe coloană, cum să spun, de la coccis până puțin deasupra rinichilor. Exact așa, între vertebre. E ca și când îi provoacă amorțeală, ca și când îi provoacă senzația aia de trosnitură, zic bine? Îi scoate din rinichiul stâng, îi scoate ca niște implanturi, dar au formă de usturoi încolțit. Făcea ravagii asta peste câțiva ani, nu? Depresie. Da, ajungea la depresie. Da. Înțeles. Depresie, dezinteres, dezrădăcinare. Citesc pe ele. Da. Îi scoate niște... Parcă ar avea sterilet. Exact așa. Nu-mi dă senzația, adică nu-mi dă detalii dacă ar avea și în fizic, dar în energetic clar îi scoate sterilet. E implant. Ai avut vreodată sterilet, Elena? Nu, niciodată. Deci e implant. Îi bloca pofta sexuală, îi bloca lubrifierea, îi bloca energia sexuală, îi stoca energia sexuală pentru, adică ceva de genul o depozita ca după aceea să veneau ăștilalți o lua și pleca cu ea, și balonare, tot aud balonare, îi provoca balonare. Senzația de goluri de aer, dar oricum și disconfort, durere, cuțite, ceva de genul. Așa mi-arată. Îi scoate foarte multă ură, furie, durere, remușcare, din ficat, din inimă, din bilă, din splină. Îi scoate foarte multă tristețe, vinovăție, regret, usturime din stomac, din gât, din ochi, din plămânul drept. Îi scoate frica de viață, frica de schimbare, rezistența la viață, rezistența la iubire, rezistență la înaintare, după peste tot le scoate. La varice îi percep foarte mult conflict cu tata și cum să spun, îmi arată că a făcut pași mici, dar cum să spun, a bătut pasul pe loc, de fapt, îmi spune spiritul ei, a bătut pasul pe loc. E ca și când n-a făcut mișcare și sângele respectiv s-a depozitat în venele picioarelor.
Ai varice, Elena? Nu ne-ai spus. Da, da. Ah, ok. N-a făcut mișcare în viață, n-a făcut mișcare în decizii, cum să spun, tot timpul, deși s-a mișcat, a bătut pasul pe loc. E ca și când, nu știu, ba da, știu, dar stai să interpretez. E ca și când face salată de băf, că îi place salata de băf, când ia furculița în mână, nu-i mai place salata de băf și stă și se întreabă de ce nu mai place, că mi-am dorit-o. Lasă furculița în salată și pleacă. Da, asta e, urmările contractelor false. Asta ne se întâmplă. Că nu suntem liberi. Și frică, foarte multă frică acolo, în picioare, dar nu doar în vene, îi percep și mușchi. Și îi percep mușchii la fel înveninați, învinețiți, nu înveninați, învinețiți. Mai are o chestie aici, tot așa, de la șolduri, cu zonă genitală, cu genunchi, cu picioare, cu călcâie, cu tot ce ține de picioare, mușchi, piele, părul după picioare, deci absolut tot. Are chestia asta cu soțul, cu bărbatul predominant, cu paternul din fața ei, îmi vine să zic, dar nu clar e soțul ei ăsta. E ca și când vrea să stea de vorbă cu el, dar e, cum să spun, are orgoliu ăsta, ți-am zis, de la șolduri în fiecare chestie asta, are orgoliu ăsta că se așteaptă ca el să vină spre ea, ca el să înțeleagă durerea ei, ca el să... Ceva de genul, se așteaptă ca el să o trateze pe ea cu blândețe. Să o aline, să o mângâie, să-i... Îmi dă senzația aici că ea are senzația că doar ea suferă și el nu înțelege durerea ei, dar el de fapt e împietrit de durere. Adică e ceva de genul, îl percep pe el mișcându-se în inerție. El e mai împietrit ca ea, dar ea crede că ea este. Corect. În sensul că el nu are vorbe nici pentru el. El abia poate să gândească, dar nu prea gândește, se mișcă în inerție. Pentru el, da, pentru băiat și pentru ea. Iar orgoliul ăsta, cum să spun, pe o parte are chestia asta să se certe cu el, să-i reproșeze, că nu înțelege, că nu... O văd mocnind pe interior de ce-ar sări la el, dar totuși se abține, dar cum să spun, nu se abține gândindu-se că el de fapt suferă mai mult ca ea, ea nici nu concepe că el ar putea să sufere mai mult ca ea. Deși mental ea a perceput chestia asta, ea. Mental, în energetic fizic, nu. În energetic nu percepe, asta ca să înțeleagă. Nu. Încă nu a pătruns în energetic, dar în partea subliminală. Da. 3 avorturi percep că-i curăță. Extrauterina mi-arată că a făcut cale întoarsă. A venit, a stat deoparte cât să supravegheze și a făcut cale întoarsă. Ceva de genul, nu-i de mine aici și oricum nu acum. Nu erau compatibile, a plecat. Bun, să curețe, să șteargă. Nu-i percep fetuși în... bun. Nu-i percep în câmpurile ei, doar cordoanele le-am perceput și fii atentă de ce s-au menținut cordoanele foarte subțiri, când și când se simțea vinovată. Asta zic, să șteargă toată vinovăția de acolo, toate amprentele trecutului, să accepte și să elibereze. Are o chestie oricum cu să-și asume responsabilitățile pentru tot și pentru toate. Păi să-i scoate programul de sacrificiu și de asumare responsabilităților nici și pentru strămoși, și pentru prezent și viitor. În sâni, în ochi, în stomac și în intestine percep, și în inimă. Să scoată și orgoliul și mândria. După peste tot le scoate. Vinovăția. I-a scos-o. Toate fricile de boală, de durere.
Frica de pierdere e predominantă la ea și frica de mișcare. Și fii atentă cât de interesant, după ce le-a scos pe astea, a început din inimă, din mijlocul inimii, să-i scoată frica să meargă mai departe. Adică, cum să spun, e frică să depășească perioada asta de doliu, deși, cum să spun, în sine ei pare că înțelege că trebuie că așa a fost firesc cursul lucrurilor. Pare să înțeleagă, dar nu acceptă. Corect, e frică să treacă peste chestia asta. Da, pentru că nu acceptă, da. Nici nu acceptă și e ca și când dacă ar trece peste, și-ar da senzația sau ar da senzația sau că nu e o mamă bună. Că e irresponsabilă, da. Să-și scoată și vinovăția asta, programul de vinovăție, de oriunde ar fi ascunse toate. De neiertare, de neiubire, de judecată, de critică. Din inimă le scoate pe astea. De grijă excesivă. După peste tot. Toate să le scoată. Atașament. Din ficatul scoate pe ăsta. Neputință. Picioare. Mâini. Îndoială. După peste tot le scoate. Nemulțumire. Gât. Neputință. N-am zis. Neputință. Îi scoate un pic din ceafă. Se scoată toată. Îndoială. A scos-o. Regrete. Rinichi. Genunchi. Coate. Umeri. Obsesie. Ochi. Amăgire. Și depresie. Cap. Ceafă. Fese. Șolduri. Zona asta dintre genunchi și gleznă. Gambă. Și rezistența la schimbare. I-a scos rezistențele. Bun. Acum să ne spună de unde vine și câte vieți a avut pe Terra. E pleiadiană combinată cu venusiană ca și ADN principal, ca și ADN comportamental. Ca și vieți, îmi arată că are undeva la 486. Dar e, cum să spun, percep foarte multe cumulate. Când se răsfrâng, când se cumulează, când se răsfrâng, când se cumulează. Am mai avut conștientizări de-a lungul vieților, se pare, da? Și a mai dispărut din ele. Ca și comportament, are o chestie cu... Îmi arată să strângă suferința la toți, știi? Adică ceva de genul, adună suferința la toți și o ține la ea. De ce a venit pe pământ? Tocmai. Din acest ca să fie îndrumătoare, ca să fie susținătoare, să fie ocrotitoare, să fie... mi-arată ca și când ia toate nedreptățile, toate responsabilitățile tuturor, le adună așa în fața ei, știi? Dar nu știe să le alchimizeze. Au uitat, dacă n-au lăsat-o. Și ăsta e și unul din secrete. Nici n-au lăsat-o, dar nici când a întrebat chestia asta, n-a știut să spun, adică ceva de genul, ea crede că e misiunea ei de a aduna suferința la tot și de a o păstra ea, știi? Da. Are pe o parte teama că dacă o dă mai departe, va face alte ravajii altora. Păi și nu trebuie să o dea mai departe. Preferă să o țină acolo pentru ea. Păi da. Dar o ține într-un mod tacit, într-un mod destructiv, spune spiritul ei. Da, cu afectează, sigur că da, e ca o bubă neagră, cum aș zice pe corp. Deci toată această energie pe care o strânge, o acumulează, dacă tot a venit cu scopul ăsta, este absolut necesar să o transforme, să o alchimizeze,
Să o transforme Acum cu am mai frecvență început înaltă, cu iubire. a mai început să o alchimizeze în mod inconștient, odată cu împământarea, îmi spune spiritul ei, dar n-a conștientizat lucrul ăsta până acum. Deci orice suferință văzută, auzită și pe care noi absorbim în mod inconștient, atunci când ne ridicăm vibrația în momentul de față, și asta o facem doar prin autoevaluare, prin observația noastră personală, a stării noastre personale, în momentul în care primim această frecvență din jurul nostru, în momentul ăla ne ridicăm vibrația și o transformăm prin iubire, prin frecvență înaltă, suntem ca o flacără care ardem. Tot ce atragem, așa să ne imaginăm, ca o flacără care ardem. Nu ca o lumină, cum spun unii, ca o lumină, pentru că la lumina aia vin insectele, da? Și ne afectează, ne ciugulesc de pe toate părțile. Nu să fim un bec, o lumină, ci să fim o flacără care arde toate impuritățile care vin către noi, prin care noi atragem prin lumina aia. Și dacă noi conștientizăm chestia asta, să-mi confirme Amalia dacă am dreptate sau nu. Mi-a venit de curând, de vreo săptămână, nu știu, de vreo o lună să zic. Așa, deci e corectă ideea? Da, este corectă informația. Între timp mă uitam și la băiat, că la fel ea să audă, să vadă și el. Stagnantă. Da. Bun, acum este liberă să comunice cu băiatul și să vadă ce mai are, ce nevoie mai are băiatul și să-mi spui dacă spiritul ei e pe acolo, a venit, că nu te-am Este întrebat de la spiritul început. ei, da? Ok. Și la băiat a apărut. Spiritul? Aha. Mhm. Super. Asta înseamnă că și-a ridicat și el vibrația prin conștientizare, prin eliberare. Oricum, el avea conștientizare mai multă ca ea. Mai multă ca ea, era mult mai în ghilimele, mai cu picioarele pe pământ. Mai prezent, da. Vezi, tu la trecerea asta, dar el era așa, chiar o curiozitate a Maria, el era așa și înainte să moară sau după trecere a conștientizat câte ceva? Nu, îmi spune că după trecere și-a amintit foarte multe. L-a influențat negativ sau pozitiv suferința pe care a avut-o în ultimii L-a întristat suferința mamei în primul rând. L-a îngreunat suferința familiei în primul rând. Acum am înțeles că suferința nu este o metodă de a înțelege și că suferința te trage în jos, te coboară în vibrație? Ce percepție are acum despre suferință, da? Și-a dat seama după de lucrurile astea. Și spune exact așa, când ești în durere, nu poți să o dai la o parte. Nu poți să o dai la o parte, dar nici nu poți să-ți ridici vibrația. N-ai puterea să o dai la o parte, că ești foarte coborât, tocmai despre asta e vorba. Încerc în fel și chip să mă fac înțeleasă că această suferință, această boală, această durere prin care noi trecem în viață ne coboară, nu ne ridică. Poate că ne forțează într-un fel să conștientizăm realitatea în care suntem. Dar mai mult de atât eu nu văd. Nu știu dacă mă înșel sau nu, dar suferința nu este o cale de evoluție. Per total, după părerea mea. Spiritul tău ce zice? Râdem. Sunt mai multe aspecte? Sau? Da, sunt mai multe cauze și foarte multe aspecte. Da, așa este. Noi cu mintea nu putem percepe prea mult. Eu atâta percep ca și idee principală, dar or fi mai multe. Bun, hai să mergem mai departe, Amalia, să vedem ce mai avem. Curățat cordoanele cu persoanele în viață? Nu. Sau ce mai avem? Trebuie să trecem la liniile de potențial. Da. Și gregoare și toate astea. Hai să vedem ce are acolo proiectat. Doliu, sacrificiu, pierdere. Iar el percep renunțare că a avut. Renunțare, asumare. Mai e una, dar nu ajung până acolo să o citesc. Spune-i lui să facă lumină, să-și trimită o rază de lumină, să lumineze
Teroare. Teroare? Mhm. Așa. Bun, cu cât vede și el, cu atât înțelege mai multe influențele nefaste ale vieții în corp, pe Terra. Așa. Bun, să curețe tot cu frecvența asta înaltă, cu lumină, să lumineze așa ca o lanternă, să șteargă tot cu intenția, da, lumină și intenție, să ștergă toate proiectele create prin influențele paraziților astrali, să-și pună acum cu dorința lor curată, adevăr și iubire, tot ceea ce este benefic pentru ei. El să-și proiecteze libertatea de a crea, că e cel mai important pentru el acum, să fie El? curat. El, da, libertatea. Nu, el nu mai are linie de potențial în față. Ce să-și creeze? El nu e în fizica să-și creeze. Nu e în fizic, dar nu-și poate crea? Stă la îndemâna altora sau cum e? Există acum. El doar există. Și dacă vrea să se reîncarneze, cum face? Prin decizie. El nu se poate muta pe linii de potențial acum, el doar există. Și prin intenție poate să decide la un moment dat ce să facă, nu? Corect. Am înțeles. Hai să La ea vorbim de linie de potențial. hai să-și spună ea ce-și dorește. Elena, acum în gândul tău, poți să-ți creezi prin rostirea, prin intenție și rostirea în gând ce-ți dorești tu, sănătate totală, perfectă și permanentă, în primul rând, toată lumea își dorește asta, înțelegere cu soțul, cu familia, cu copilul, dar este despre tine aici, să știi, nu pui pentru Da, copii. exact. Bravă, Ioana. Mama răniților, asta Păi s-a da, dus. imediat mi-a venit ideea că ea își pune pentru băiatul ei ce să facă, știi? Nu și-a pus pentru, nu și-a pus deloc pentru băiat. În schimb, și-a pus foarte mulți copii bolnavi acolo, la care spiritul s-a dus și dar cum să spun, ea deja îi strângea acolo pe linia ei de potențial, să-i ajute să ajute copiii bolnavi, având în vedere ce... Da, dar spiritul s-a dus și a luat-o de acolo și a spus nu ești pregătită momentan pentru chestia asta. Pentru tine foarte prioritar acum este să-ți aduci armonie cu tine și cu familia. Pe ăștia trebuie să-i pui pe linia de potențial. Cu ăștia trebuie să te reîntorci, să te reorganizezi, să te realchimizezi, să te reîntregești. Abia după vei decide dacă vei sta acolo sau nu. Dar momentan nu o percepe pregătită pentru chestia asta. Este un lucru foarte bun pentru ea. Îi spune, este un lucru foarte bun pentru ea, dar momentan nu este pregătită. Ea are de vindecat, în primul rând. Vindecat ea, dar vindecată și familia. Da. Și egregorul familiei și, da, câmpul familiei sau cum să o numi, și ea în particular. Bun, să-și pună acolo tot ce spiritul ei consideră că este necesar la acest moment pentru ea, pentru binele ei, ca să reîntregească, să refacă, să armonizeze cu ea însăși și cu cei din jurul ei, cu întregul univers. Și după aceea să facă, da, și profesia cea mai optimă, poți să spui, Elena, că ai zis că nu prea mai vrei să stai acolo, la locul de muncă, să-ți găsești un loc de muncă în care să te simți bine, să fii plătită, mulțumitor, să relaționezi cu oamenii pe frecvență înaltă, să-ți găsești totul pe frecvența nouă a ta de acum încolo și să o deconectezi de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor, că au avut destule. Da. Și acum să chemăm persoanele în viață. Elena, chem toate persoanele pe care le-ai cunoscut de când te-ai născut până în clipa de față și spui așa, tot ce destructurez acum și aici tot ceea ce am creat greșit la adresa voastră cu gândul, cu vorba și cu fapta din toate timpurile până în clipa de față, tuturor persoanelor pe care le-ai cunoscut în viața asta de când te-ai născut până acum. Și îți imaginezi cum curezi toate aceste cordoane, ei sunt toți în jurul tău și tu trimiți aceste idei, aceste informații și energie de vibrație înaltă în care ești acum, trimiți toate aceste informații către ei cu completarea că te deconectezi de tot și de toate, îi eliberezi și te eliberezi
cu iubire și cu mulțumire și recunoștință pentru experiențele pe care le-ați avut împreună. Și acum spune-ne despre băiatul cel mare și despre soța Amalia, dacă din ce cauză el nu-și găsește, uite, iată, de ceva timp, nici servici, nici din cauza propastiei care s-a format în spatele lor, cum stai spate în spate. E ca și când conexiunea nu prea mai avea. La fiecare s-a închis lumea, la fiecare s-a închis percepția, la fiecare suferă în bula lui. Fiecare suferind în bula lui, necomunicând, neînțelegându-se, neîmpărtășind durerea, care asta este o durere care trebuie împărtășită la comun. Și este o durere care îi leagă pe toți și este o durere care trebuie să-i apropie. În schimb, la ei durerea îi distanțează. Fiecare suferă, nu aduce vorba, se închide în el, propastia devine tot mai mare. Da. Deci ăsta, în mod normal, deci ăsta e, cum să spun, fiecare stă în durerea lui, nimic nu le mai merge bine, nimic nu mai... Da, poți să transmiți acum, Elena, tot ceea ce tu dorești, să le spui lor ceea ce nu puteai să le spui în realitate. Să le spui că de pildă, că nu le este deloc de folos această supărare, această durere și că ar fi cazul să o abandoneze, să o dizolve, să o transforme prin acceptare. Da, să o accepte, pentru că oricum lucrurile nu se mai pot schimba. Ei își pot doar schimba prin gândire și emoție starea. Și îl ajută și pe copil, dacă ei își schimbă starea, automat își ajută și copilul care a murit. Da, să-și caute valorile lor ca să le poată folosi în libertate și să-și cheme spiritul fiecare dintre ei, să-i ajute să depășească momentul, să evolueze în libertate prin puterea și voința fiecăruia pe care o deținem, dar sunt închise acolo, să le dea drumul, să le elibereze. Bun, și să taie. Vezi și pe transgenerațional dacă remarci ceva. Foarte multe femei batjocorite, dar nu neapărat doar violate, asuprite, sclavite, subjugate, alungate, dar nu alungate, trimise în lume, parcă date afară din casă, luate la șuturi, călcate în picioare. Toate astea responsabilități ea le-a alchimizat. Acum le trimite lumină, iertare, destructurezi la fel tot ce ai greșit la adresa lor, că ai contribuit și tu la această creație, da, din trecutul tău, și poți face asta ca să audă și ele cum te eliberezi tu, pentru că sunteți pe cordon și tot ceea ce face unul din acești membri se transmite și celorlalți. Deci tu te-ai eliberat, te ierți, te accepti și te eliberezi și pe ei la fel, îi ierți, îi accepti și îi eliberezi. Le trimiți iubire, informații, să-și caute spiritul, să-și caute valorile, să-și caute libertatea. Mulțumesc pentru acuratețea cu care ai povestit, a spus mama ei. A fost receptivă. În momentul când un membru familiar se ridică în conștiință, se transmite către majoritatea. A văzut că e adevărat ce am spus, a? Au simțit. Au simțit. Foarte bine. Iată, Elena a făcut acest proces pentru toată familia, a reușit să alchimizeze cu ajutorul acestei proceduri, să transforme. Băiatul va fi bine, băiatul e susținut de transgenerațional, băiatul e onorat de transgenerațional.
Băiatul are spatele asigurat de puterea transgeneraționalului, spune, spun mai multe femei din transgeneraționalul ăsta, așa, începând de la mamă, îs vreo 3-4 femei în spate care spun și par niște femei destul de puternice. E iubit, e apreciat, nu? Și e onorat. E onorat, da. Da, depinde și de trecutul lui, iată ce înseamnă. Foarte bine. Era și, da, l-ai găsit destul de prezent, destul de conștient. Băiatul a alchimizat foarte multă karmă de la ei. Băiatul a curățat foarte mult transgeneraționalul. Tocmai de aceea onoarea transgeneraționalului e adevărată și pură către băiat. Băiatul a vindecat. Adică intenția lui de a suferi a făcut-o cu dorința de a vindeca karma transgenerațională. Asta și-a propus. Ori mama, ori el. Și dacă mama n-a reușit, a preluat el. S-a sacrificat el. Adică ei au știut chestia asta, spune băiatul. Da. E un mod de a fi, de fapt intenția contează. Bine. Hai să facem acum, să taie cordoanele, să elibereze, da? Mai spui odată, Elena, vă eliberez și mă eliberez. V-am acceptat și mă accept așa cum, accept toată situația așa cum este. Pentru că dacă o accepti, te eliberezi și eliberezi pe toți. Și hai să facem... Băiatul a ieșit din... Gata? Din camera de lucru, a stat lângă transgenerațional în timp ce s-a vorbit. Unde vrea să meargă, ce vrea să facă, știi? Și revendică propria trecere, am auzit băiatul că spune. Adică va sta când la transgenerațional, când lângă părinți și până când familia nu va fi din nou armonioasă, așa cum o știa el, ceva de genul nu va pleca de lângă ei. Au mai avut vieți împreună, înțeleg, da? Foarte multe vieți au avut împreună. Și cu actualul fiul în viață și cu soțul, ia uite-te. Foarte multe vieți au avut împreună. Okay. Și-au încheiat karma, oare? Adică? Toți? În viața asta, Elena? Cu soțul. Au karmă încheiată, acum este o lecție pentru ei, spune băiatul. Aici trebuie să fie ea atentă. S-a referit la toți membrii sau la el, relația cu el? Se referă la membrii familiei ei, membrii familiei actuale, rămași în viață. Ea, băiat, tată. Okay. Spune că nu poți să ai pretenția să vindești, exact așa spune, mamă, nu poți să ai pretenția să vindești pe alții până când nu-ți vindești familia. Asta este stâlpul tău, asta este susținerea ta, ăsta este punctul tău de plecare. Când vrei să schimbi lumea, încep cu tine, da? Armonie în familie, armonie în tine și după aceea treci la ceilalți. E logic. Nici prin cap să nu-ți treacă renunțare, mamă. Bine. Bun, îl lăsăm, îi mulțumim pentru colaborare și pentru prezență și este liber acum. Elena, ți exprimi și tu intenția, e liber să-și aleagă drumul de acum încolo, să rămână cât dorește, cum dorește, este liber să acționeze. Pentru cum se simte el, cum își dorește el, cum e mai bine. Și hai să facem, Elena, acum conexiunea cu energia pură a Pământului, pentru că tu deocamdată trebuie să fii foarte conectată cu Pământul ca să poți să faci, să mergi mai departe în misiunea ta. Și îți imaginezi din centrul tălpilor tale, Elena, 2 fascicule de energie luminoase, strălucitoare, care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului și se unesc cu energia pură, cu sfera de lumină strălucitoare a Pământului cu care te conectezi acum, cu iubire și recunoștință, cu mulțumire față de susținerea pe care o ai
de la pământ pe care ai avut-o până acum. Atâta timp cât trăiești, spui, rămâi conectată, după care te deconectezi de tot și toate. Da, și te vizualizezi până în creștetul capului, ca fiind un canal de energie strălucitoare, cu care îți umpli toate celulele tale, toate câmpurile tale, până în creștetul capului. Și simți această putere, această încredere în tine, această stabilitate. Și din creștetul capului, un alt fascicul de energie caută frecvența aceea de iubire necondiționată, de stare de bine, de armonie, a sursei pure și conștiinței universale, de unde ai venit, în care aveai toate capacitățile și toate memoriile tale. Înainte să le pierzi, îți cauți matricea originală, o recuperezi, te întorci în interiorul corpului tău și le unești cu cele existente, cu fragmentele, cu bucățile de informație din corpul tău și activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și integrezi cele trei părți, suflet, spirit, minte. În inimă. Da. Acum am uitat să te întreb, Elena, curățarea casei, mașină, ce ai, spații de curățat? Casa în care locuiești. Am și casă Stai și acolo, mașină. rămâi acolo. Rămâi acolo că te vezi. N-are spațiu ei total, din ce percep. Partea din casă. Văd că ei curăță mai multe spații și mai multe mașini, nu doar una. Avem și mai multe mașini și mai multe case. Corect, dar nu în totalitate. Îi curăță parțial. E ca și când, cum să spun... Partea ei, cum are, pe unde umblă ea. Exact. Și obiectele ei, scaunul ei la mașină, pe unde a stat ea. Știi? Curăță. Dar nu percep foarte mult. Percep energie stagnantă, energie nu e stagnantă. E mai degrabă energie din aia de tristețe. Energie din aia de te miști greu prin ea, așa, de, cum să spun, de mori așa pe tine. Dar e normală. Normal, că nu mai are viață. Energia din jurul lor, cum ar veni. Da. Bun, să curețe ce e de curățat și nu-i percep portaluri. Deci nu-i văd portaluri. La locul de muncă. Vreau să o întreb să întreb partea ei subliminală, Amalia. Farmacia. Da. Să întrebi, după ce curăță, să întrebi ce știe despre medicamentele care se vând prin farmacii. Sunt medicamente artificiale. Sunt benefice, nu sunt benefice pentru sănătatea oamenilor? Normal că nu sunt benefice pentru că sunt medicamente sintetice care sunt menite să inhibe vindecarea corpului uman. Corpul uman, spune spiritul ei și partea ei subliminală, are tur și retur, mi-arată. Are modul lui de a se vindecare, modul lui de a conștientizare, modul lui de a se activare, modul lui de a se, cum îi spune, e ca și când de a se adapta. Condițiilor. Tocmai de aceea sunt plantele, tocmai de aceea există mierea, tocmai de aceea există polenul, tocmai de aceea există spațiu înconjurător. E făcut să, exact așa mi-arate, e făcut să lucreze și să conlucreze cu plantele, cu oamenii. Natura, prin natura, da, natura întreagă cu omul, da. Exact, și invers. Omul are grijă de natură, natura îl răsplătește la rândul lui prin vindecare. Tot ceea ce se întâmplă în farmacii, în spitale în general, totul se întâmplă, cum să spun, percep bani peste bani, peste bani, peste bani, peste bani. Scopul este banul, adunat banul, da? Corect. Interes.
interes financiar, De la A la Z, ha? corect, corect. Și Adică totul- percep cum intră un pacient într-o farmacie sau într-un spital, percep mai multe adunări de bani. Adică la același pacient percep bani și de acolo, bani și de acolo, bani și de acolo, bani și de acolo. Adică e, cum să spun, parcă e o criptomonedă pusă la bursă. Miza e doar banul. Și totuși există persoane care s-au vindecat, care și-au prelungit viața printr-o operație, prin medicamente, printr-un tratament Nu are treaba medicamentos. operația. Bun, hai să lăsăm operație, să luăm medicament, medicamentul, să luăm tratamentul una este un medicamentos. medicament, Există oameni care și-au salvat viața cu ajutorul medicamentelor. una este să iei un medicament pe o perioadă limitată de timp, arată. Alta este să iei medicament, mi-arată cum pentru tensiune, Așa. care îl iei pe toată viața, pentru inimă, pentru sânge, pentru îs medicamente. Pentru colesterol, te rog să te uiți. Există un medicament care zice că e singurul care se recomandă pentru colesterol, de pildă, și dacă apuci să-l iei, trebuie să-l iei toată viața, pentru că dacă îl oprești, se dublează colesterolul. E adevărată informația asta? Da, este adevărată informația, pentru că percep că acel medicament se duce, stimulează atât bila cât și ficatul, percep, și e ca și când îi mărește, le face să ruleze pe bandă rulantă. Să activeze mai mult decât erau și... Nu mai știe când să se oprească, e ca și o inimă, parcă își lasă, ca la inimă, parcă își lasă supapa deschisă, nu mai poate să o închidă. Și ca și când e forțată tot timpul să, cum să spun, nu mai pompează ea, parcă trece sângele de acolo până acolo. Da, o face mecanică. Corect. Și dacă nu-i mai dai medicamentul respectiv, ea se închide și atunci se creează colesterol mai mult? Sau Nu. ce se întâmplă? Dacă nu-i mai dai... Colesterolul nu e o problemă. Nu percep că ar fi o problemă colesterolul, deloc. Deci când spui chestia asta, colesterolul nu-l percep ca fiind o problemă Oricât de pentru mare ar fi? organism. Depinde la persoanele în vârstă, să ajunge la 300, 400, ceva de genul. Ori maximul este, indice este de 100 parcă. Spiritul spune exact așa. Și cine spune chestia asta? Un alt uman, corect? Da, bineînțeles, studiul medicinei. Cercetările. Mă uitam, în momentul când ai spus că la unele persoane ajunge la 300-400, am perceput mai multe plante, una peste alta adunate, adică ceva de genul, dacă la un indice mai mic mâncai câte 3 foițe din păpădie, de exemplu, am perceput, când ai spus tu indice 300-400, parcă peste păpădia respectivă am mai dat și niște frunze de ca de sfeclă roșie și niște cei de pelin alb și niște cei de sălcioară și e ca și când au venit plante mai multe. Adică să consumăm plantele astea ca să scadă colesterolul sau ceva? Corect. Și spiritul ei spune acum, pentru fiecare boală a corpului există cel puțin o plantă care poate să vindece lucrul ăsta. Și spune că de cele mai multe ori, dacă ți asculți corpul și îl întrebi corpul respectiv, îți va spune prin pofte. Nu te aștepta să-ți vorbească, spune. Sau să nu se aștepte toată lumea ca corpul să-i vorbească cum vorbim noi. Pur și simplu poate să-i vorbească prin pofte. Și dacă nu-i vorbește prin pofte, mi-arată că e ca și când deschide telefonul și arată planta respectivă. Se întâmplă ceva și o găsește. Trebuie să știe cum pune întrebările, să pună întrebări directe. Și corect. Care să cuprindă răspunsul exact. Corect. Iar la robinetul abundenței nu percep absolut nicio problemă. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 94% și îmi scade până la 91%. Fluctuează între. Câte zile are de metabolizare?
6 prima dată și mi s-a ridicat la 10 pentru că îi percep energia că ea se activează brusc. Deci, cum să spun, se lucrează, dar câteodată parcă se lucrează brusc. Când are tendința aia de a... Și aminti? Corect, de a-și aminti, percep energia brusc, că e ca și când Scade. îi atrage atenția. Ceva de genul focus aici, interiorul aici, atenție aici. Lasă trecutul, lasă exteriorul, lasă amintirile. Adică și spiritul ei îi spune, este bine, te-ai convins că este bine. Te-ai convins că poți vorbi cu el, este ok. Nu știu dacă te-am întrebat, metabolizare câte zile are? 6 s-a ridicat la 10. Bun. Elena, mai ai întrebări? Rămâi acolo. Nu, nu. Acceptul de publicare ne-l dai? Da, sigur. Mulțumim. Atunci vă deconectați de toți și de toate. Închideți toate.